Dumnezeu nu predestinează dacă cineva ar trebui să meargă în cer sau în iad. El vrea ca toți oamenii să se pocăiască și să fie mântuiți. Cei care merg în iad o fac din propria alegere. Totuși, Dumnezeu își alege în mod suveran și proprii săi copii. Problema reconcilierii liberului arbitru al omului cu alegerea suverană a lui Dumnezeu este confruntată doar de cei care încearcă să explice aceste adevăruri cu rațiunea lor umană. Nu trebuie să fim calviniști sau arminieni în teologia noastră, ci biblici. După cum a spus bine cineva, adevărul nu se află într-o extremă și nici în cealaltă, cu atât mai puțin la mijloc. Adevărul se află în ambele extreme ținute împreună. Cu toate acestea, rațiunea noastră umană este incapabilă să unească cele două extreme. Nu putem încadra fiecare verset din Scriptură într-un sertar. Nu putem explica Scriptura așa precum explicăm probleme de matematic. Micul pahar al inteligenței noastre umane nu poate ține oceanul înțelepciunii lui Dumnezeu. Deci, trebuie să recunoaștem cu umilință că nu putem explica totul cu istețimea noastră. Adevărurile lui Dumnezeu sunt ascunse de cei deștepți și inteligenți și sunt descoperite pruncilor. Matei 11,25. Un câine nu poate explica ceea ce un om înțelege perfect. Tot așa, nimeni nu poate explica tot ce a scris Dumnezeu în Scripturi. Dar suntem chemați să credem asta, chiar dacă nu putem explica acest lucru. În același mod în care oamenii aleg să meargă în cer sau în iad, oamenii devin duhovnicești sau lumești ca rezultat al propriilor alegeri. În fiecare zi luăm decizii cu privire la diverse probleme. Luăm decizii în legătură cu modul în care urmează să ne cheltuim bani, sau timpul liber, sau cum să vorbim cuiva sau despre cineva, sau cum să scriem o anumită scrisoare, sau cum să reacționăm la comportamentul altuia, sau cât timp trebuie să petrecem în studiul cuvântului, sau în rugăciune, sau în slujirea bisericii, etc. Reacționăm de asemenea în anumite moduri la comportamentul oamenilor din jurul nostru, de dimineață până seara. Este posibil să nu ne dăm seama, dar noi luăm cel puțin 100 de decizii în fiecare zi. Și în fiecare dintre acele decizii, decidem fie să ne plăcem nouă înșine, fie lui Dumnezeu. Multe dintre acțiunile noastre nu sunt rezultatul unor decizii conștiente. Dar chiar și atunci, le facem într-unul din aceste două moduri, fie căutând să ne plăcem nouă înșine, fie să-L glorificăm pe Dumnezeu. Acțiunile noastre inconștiente sunt determinate de modul în care luăm deciziile noastre conștiente. În cele din urmă, suma totală a acestor decizii este cea care determină dacă devenim duhovnicești sau lumești. Gândiți-vă la milioanele de decizii pe care le-am luat încă de când am fost convertiți pentru prima dată. Cei care au ales în mod conștient și constant să se lepede de sine de multe ori în fiecare zi și să facă voia lui Dumnezeu, au devenit duhovnicești. Pe de altă parte, cei care s-au bucurat doar de iertarea păcatelor lor și care, prin urmare, au ales doar să-și placă lor înșiși majoritatea timpului, au rămas lumești. Deciziile fiecăruia au determinat ce a devenit în cele din urmă. Sunteți astăzi atât de smeriți, atât de sfinți și atât de iubitori după cum ați ales voi să fiți prin miile de decizii pe care le-ați luat în diferitele situații ale vieții, din anii trecuți. Luați în considerare starea spirituală a doi frați, amândoi convertiți la Hristos în aceeași zi, la 10 ani de la convertirea lor. Unul este acum un frate matur, cu discernământ spiritual, căruia Dumnezeu îi poate da multă responsabilitate în biserică. Celălalt este încă un copil, fără discernământ și care trebuie să fie hrănit și încurajat de alții în mod constant. Ce anume a făcut această diferență între cei doi? Răspunsul este următorul. Micile decizii pe care le-au luat în fiecare zi din cei 10 ani din viața lor de credință. Dacă vor continua în același mod, în alți 10 ani, diferența dintre ei va fi și mai accentuată. Și în eternitate, diferitele lor grade de glorie vor fi la fel de diferite ca lumina emisă de un bec de 2000 de wați și un bec de 5 wați. O stea se deosebește în strălucire de o altă stea. 1 Corinteni 15:41.
să nu aveți o voință slabă. Exercitați-vă voința de a face plăcerea lui Dumnezeu în orice moment. Dacă veți hotărâ să fiți credincioși de acum înainte, nu veți avea niciun regret în eternitate, oricât de mult ați eșuat în viața voastră trecută până acum. Veți găsi în jurul vostru o mulțime de credincioși care nu au niciun interes să trăiască o viață disciplinată și dedicată. Dar nu judecați. Nu fiți farisei disprețuindu-i. Vedeți-vă de treaba voastră și nu vă băgați în treburile lor. Dar fiți diferiți. Iisus să fie singurul tău exemplu. Gândiți-vă adesea la ziua în care va trebui să dați socoteală de viața voastră la scaunul de judecată al lui Hristos. Hotărăște-te astăzi să devii un adevărat om al lui Dumnezeu.